Cred că e importantă energia grupului de spus și faptul că vezi că alți bărbați cumva trec prin aceleași provocări ca și tine și spui că, bă, dar nu sunt singurul care mai trece pe aici și... Na. Exact. Vezi de fapt că nu ești tu așa special, că ai o problemă unică. Cu toții am avut drame, am avut depresii, am fost părăsiți, am fost înșelați. Da? E o problemă specifică. Da? Depresie. Ideea e că nu e vina ta. Asta vreau să rețin, nu este vina ta. Societatea, când erai mic, nu puteai să te educi singur, ai luat anumite programe de la părinții tăi, de la școală, însă acum, pentru că ești matur și ai undeva la, să zic, în jur de 30 de ani, puterea în mâinile tale și poți să decizi pentru tine, poți să faci lucrurile diferit. Deci întrebarea cheie în momentul de față este: vrei să continui ca până acum sau vrei să faci lucrurile așa cum îți dorești tu de fapt, după regulile tale, după ceea ce îți place ție să faci? E o întrebare care vreau să te las să o rumegi, pentru că de ea depinde viitorul tău. Mai avem câteva minute. Vreau să spuneți fiecare, de exemplu, Laurențiu, care a fost cea mai picantă experiență prin care ai trecut la vamă? Am voie să spun. Da, Dați voie. nu se supără. Da, păi ce să zic, am prins un răsărit de soare cu de toate. Care în ultima zi, Chiar în ultima zi. da, chiar în ultima zi am abordat niște fete, că tu le-ai abordat prima oară. Da, voiam să luăm câte o țigară să fumăm de la alții. Ne dădeam leapșa așa de la unul la altul. Da, și Unde dai și unde crapă. da, și ne-au plăcut fetele, în sensul că am încercat să aplicăm. Am aplicat leading-ul, adică am dat comenzi. În momentul în care am văzut că începe să-mi dea indicatori de interes, am luat-o pur și simplu că dansam, am luat-o în brațe, după câteva secunde am început să ne sărutăm și am spus trebuie să mergem pe plajă. Și acolo pe plajă, na, Acolo pe plajă a fost un răsărit mișto. A fost cu happy ending. a fost un răsărit cu happy ending. Imaginați-vă voi ce a fost. Cred că s-a simțit și ea bine, numai tu, nu? Cu siguranță, da. Cu siguranță, ok. Super. La tine, Marius? La mine ce am învățat să fac diferit data viitoare, că am ajuns foarte aproape, dar na, trebuia să continui acolo, să-mi păstrez focusul. Așa, ca momente picante, îți dai seama, am făcut și eu ceva ce nu făcusem niciodată, și anume instant date-ul. Că la mine era Adică întâlniri instante. Întâlniri instante, da, că vorbeam cu Silviu înainte și îmi tot zicea și... Am lucrat mult pe chestia asta și în București recunosc că nu... Bine, în afară de că o cunoșteam în mall și ziceam să ieșim afară la o țigară, dar să iau propriu-zis la un instant date, să bem un suc sau o apă, ceva, nu mi s-a întâmplat și am făcut chestia asta. Adică ai luat-o, ai dus-o la o terasă? Hai Da, să eu fac am cu dus, ce am vrei? condus, da, din nou, leading, da, cu asumare, ce vreau eu, nu m-a interesat ce program are ea, unde e ea, când trebuie să plece. I-am zis, haide să mergem, să bem ceva. Prima oară, de obicei, un nu, poate nu e direct, dar e un nu. Continui cu întrebări, cu discuții și după aia zici, haide să mergem, o iei de mână și o duci. Nu e foarte picant, dar... Dar oricum, e important pentru tine. e important, da, că nu făcusem asta niciodată. Ce faceți diferit acum și nu făceați înainte de tabără? Adică cum v-a ajutat tabăra să faceți lucruri diferite? Și ce anume faceți diferit acum? Personal, sunt mai hotărât cu ceea ce vreau și îmi dau voie să spun. Adică vreau asta, îmi place asta. Cam asta simt la mine momentan. Da. Ok. Marius? Direct, fără ocolișuri, sincer, ce vreau eu, cum vreau, când vreau, unde vreau, de câte ori vreau. S-a schimbat cumva reacția, nu reacția. S-au schimbat, da, reacția femeilor la modul vostru de abordare, în sensul în care voi ați fost mai direct și mai autentici. A fost vreuna care v-a tăiat capul sau v-a înjurat sau v-a făcut auzi nesimțiților, porcilor, idioților, nu-mi place? S-au întâmplat scenarii de genul ăsta pe care... Eu n-am întâlnit pe niciuna care să fie... Ok. Poate că nu s-a oprit, în sensul că era un grup mai mare și Da. se trebuiau și... Da, mai mult atâta nu. Dar ai obținut vreo reacție negativă? Nu. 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 Nu, nici ea, de Și acum altă întrebare. Femeilor le place să fie abordate în felul ăsta? Eu cred că da. Chiar mi-a spus una și... dar nu se poate să fiu abordată și stăteam și mă uitam și ea venea către mine și stăteam și ok, mai spunem despre asta. Da. Ok. Da, și mie mi-au zis că e refreshing. Citez și închei citatul. Da. De ce este refreshing? Sinceritatea și faptul că ești direct și știi ce vrei. Și
faptul că pentru ele e un compliment să fie abordat. În stilul ăsta. În stilul, da, ca stilul să ăsta. nu stilul Abordat indirect. într-un anumit fel și de cine? De către, da. Pentru că nu contează abordarea, contează mesagerul, de fapt, adică bărbatul din spatele abordării. Exact. Da. Adică spune mult despre tine ca bărbat felul ăsta de a aborda. Exact. Bun, de ceva îmi întreabă că mulți bărbați cred, nu, trebuie să fiu mai așa, să am grijă mai mult la cum se simte ea, să nu o rănesc. Da? Mulți nu înțeleg, de fapt, abordarea asta directă nu înseamnă, băi, bună, ești super sexy, vreau să mă culc cu tine. Dar poate fi și așa. Adică există contexte că poate fi și așa, da? Poate s-a întrebat mai mult pe chestia. Da, în principiu, nu e vorba de asta. E vorba de îmi place de tine și trebuie să o spui cu emoție, adică chiar să știi ce-ți place. Când te întreabă ce-ți place la mine, nu o să te întrebe, dar ideea e să știi să dezvolți mai departe. Da. Îmi place cum stă bluza aia sau nu știu ce, dar am o curiozitate în legătură cu tine și vreau să te cunosc. Eu sunt... vis-a-vis de cuvinte, pentru că mulți pun accent pe replici, contează așa mult replicile, cuvintele. Ce ați învățat și ați tot antrenat la tabăra asta? Pentru că Nu neapărat. nu. Ce contează înainte de cuvinte? Energia ta. Energie. Da, și intenția, adică, da, energia. Deci poate și în spațiul ăla dintre cuvinte, că asta am și antrenat în tabără, Exact. spațiul dintre cuvinte și spațiul dintre tine și ea. Pur și simplu poate să fie contactul vizual, da? Făcut ferm, cald, dar totuși asertiv. Te uiți la ea, da? Nu trebuie să-i spui mare lucru, că se simte o tensiune între voi. Da? Și de acolo poți să lucrezi cu el, poți să iei de mână, poți să o conduci, să păstrezi deci în spațiul ăsta dintre tine și ea și spațiul dintre cuvinte. Așa. Bun. Întrebări rapide pe final. Cât de mult a crescut nivelul tău de încredere pe o scară de la 1 la 10? Cât era înainte și cât e acum? Păi, cât am dat înainte? 4 sau 5? Vorbim specific de a aborda femeile, de la 5 am urcat undeva la 7-8, pe acolo pot să zic. La 7-8. Da. Ok. Zi tu că noi ne-am văzut și înainte de tabără. Da. Nu, să zic el. Să spun de tine sau de cine? Da, de mine, că ne vedeam înainte de tabără. Ne-am văzut de vreo 2-3 ori săptămânal ne vedeam. De tine, da, cum te simțeai atunci și cum te simți acum? Da, pe acum avem focul, știm ce vrem, suntem mai hotărâți. Dar legat de tine... Și legat de mine, da, cum îl vedea el. Deci acum cu 2 săptămâni înainte cum îl vedeai pe Marius, Da, ok. că știi că vorbisem noi și ai zis, hai mă, vedeți-vă, nu știu ce. Și stăteam și vorbeam, făceam cena cu flacăra. Vorbeam, ne plimbam. Adică ei se întâlneau să facă treabă, dar de fapt stăteau cum stăm noi aici la povești fapt, și la. puteam Femeile că treceau pe vorbeam. lângă Da. ei, treceau pe lângă și ei vorbeau despre care e cel mai bun lucru ca să spui, ca să deschizi? Filozofie, marketing, Da. discuții ok, dar nu era la focusul specific cu întâlnire. Pe Mai ales când- când aveați un obiectiv declarat, că l-ați Da, avut declarat. da, Era da. altul față de ce făceați voi. Bun, și ce vrei să zici de fapt? Asta, contrastul pe care l-ai văzut la tu tine la l-am mine. văzut, a crescut foarte mult, adică ezitai că mă duc, că nu mă duc, mi-o mai pasai mie, uite pe aia, du-te Da. tu, dar vreau eu să mă duc și tot așa. Pe când acum se vede și când interacționezi cu femeile, că dai comenzi, ele ascultă și... Am postat și pe Power Group niște poze. Da, dar asta ascultă pentru că eu văzându-te din afară, ești hotărât, adică știi ce vrei, Focus. nu mai eziți, da, Da. focusul. Și Super. ești ok cu tine, deci vine din vibe-ul ăla de sunt ok cu mine, nu vine de frică, că trebuie să o fac și pe asta. Da, am lucrat Știi? și nu e ok vibe-ul ăla, nu te duce departe. Da. Bun, mă bucur că ați amintit asta pentru că mi-ați aruncat mie mingea la fileu. De fapt, asta e cea mai mare satisfacție pentru mine, pentru că scopul comunității și al meu personal nu e să fiu eu cel mai bun. E să fiu eu bun pentru mine. Eu consider că am făcut ce a ținut de mine, sunt satisfăcut și așa cum îi văd pe tipii ăștia doi care se întâlnesc și fac treabă, scopul e fiecare să fie bun, adică să se întâlnească și să facă treabă fără să fiu eu neapărat prezent. Da? Și să fiecare să acționeze pentru el și să lucreze cu el până la urmă. Și asta ați făcut. Da. Și Vă felicit, domnilor, pentru treaba asta. Mă bucur că v-am întâlnit și că faceți treabă. Și, pe scurt, așa, un mesaj final către bărbații din comunitate. Cred că ce pot să spun Dă eu? piatra. Da, să dea piatra. O ancoră pentru O noi. ancoră. Nu mai futeți gâza. Nu știu dacă se vede. Ia, uite aici. Nu mai puteți gâza, adică Da. nu mai stați degeaba, nu mai pierdeți timpul, nu mai ocoliți. Ideea E este- mantra pe care ați descoperit-o voi în Vama Veche. În Vama nu? Veche, da. Vama că Veche. uite, pe spate Unul scrie dintre participanți a zis, bă, facem Vama treabă. Veche.
Nu mai futeți gâza, hai la treabă. Deci treceți, acționați. Acționați că nu vă împiedică nimeni, decât poate niște obiceiuri și convingeri. Da, aveți tot ce vă trebuie să vă antrenați curajul, să vă puneți în situația de a explora. Exact. Asta e foarte important, să te pui în situația de a învăța. Meritați, puteți și aveți nevoie doar să vă puneți în contextul potrivit, atât tot. Iar dacă îi vedeți pe ei acum și par, nu știu cum, hai și alți tipi și băi, eu nu sunt ca ei, vreau să faci un exercițiu de imaginație și să realizezi că tipii ăștia în urmă cu câteva luni erau foarte jos și chiar dacă îl vezi acum pe Marius care are o cămașă emulată pe el, faptul că se împușca singur în picior și avea tot felul de gânduri negative și se simțea precum o cârpă, da, un marginalizat, o victimă, asta îl făcea iarăși să nu aibă nicio femeie lângă el. Da? Deci totul ține de acțiuni și fiecare poate lucra cu el, fiecare are potențialul nelimitat. Și nu în ultimul rând sunt femei în Vama Veche și oriunde, poate nu neapărat în Vama Veche, sunt femei oriunde care de-abia așteaptă să fie abordate de bărbați autentici, încrezători și care își asumă propria masculinitate. Așadar, dacă vrei să faci treabă vara asta, hai la tabăra Attraction Mastery, voi fi eu prezent, va fi Marius, plus alți traineri, poate și Laurențiu, să vadă cum își rezolvă cu serviciu. Dacă poți să-ți iei liber de la muncă și vrei să ai un concediu super tare, din care nu doar să te relaxezi și să te încarci cu energie, ci să mai și înveți niște lucruri foarte practice pentru interacțiunea ta cu femeile și care practic îți vor influența viața, eu te aștept la tabără. Te salut, eu, Marius, Laurențiu și ne revedem cât de curând. Cu bine! Fii mândru că ești bărbat, ai o putere extraordinară.